Proba de evaluare a competențelor digitale se desfășoară în laboratoarele de informatică din fiecare unitate școlară și constituie o probă obligatorie în cadrul examenului de bacalaureat pentru elevii de la toate filierele și profilurile. Un elev care nu se prezintă la probele orale poate participa la probele scrise, însă nu poate promova examenul de bacalaureat. Subiectul este structurat pe 4 categorii de item, iar timpul efectiv de lucru este de 90 de minute din momentul în care toți elevii au primit subiectele. Prima categorie de item vizează competențe elementare, de exemplu, identificarea pachetului de fișiere furnizat, completarea datelor personale într-un document electronic. Aceste cerințe sunt notate cu 2-3 puncte. A doua categorie cuprinde item de tip obiectiv. Cerințele vizează în principal competențe din domeniul concepte de bază privind sistemele de calcul. În principiu, fiecare item din această categorie este notat cu 2 sau 3 puncte, fiind aproximativ 5 astfel de itemi. A treia categorie cuprinde item cu alegere multiplă, cerințele vizând în principal competențe din domeniul mijloace moderne de comunicare, rețeaua de internet. A patra categorie de item cuprinde activități practice, cum ar fi prelucrarea fișierelor din pachetul furnizat, vizând în principal domeniile de competență, procesoare de texte, procesoare de calcul tabelar, prezentări baze de date. Itemii din această categorie sunt notați cu 3-5 puncte. Accesul la rețeaua internet este permis numai în primele 30 de minute, timp în care elevii pot rezolva subiectele care solicită această facilitate. Evaluarea se realizează pe baza fișelor prelucrate conform cerințelor din subiect, precum și pe baza răspunsurilor furnizate de către elevi, completate pe foaia de examen. La fel ca și la proba din luna februarie, cea de verificare a competențelor lingvistice de comunicare orală în limba română, rezultatul obținut de fiecare candidat nu se exprimă prin note sau prin calificativ admis-respins, ci prin stabilirea nivelului de competență în raport cu standardele europene recunoscute în domeniu, respectiv utilizator începător pentru cei care au obținut între 0 și 25 de puncte, utilizator de nivel mediu 26-50 de puncte, utilizator avansat 51-74 de puncte și utilizator experimentat pentru cei care obțin între 75 și 100 de puncte. Rezultatele finale se comunică după ultima zi de examen.